Viața modernă îi prinde pe majoritatea oamenilor într-o stare de stres subtil și continuu, cu cortizol constant ridicat. Meditația inversează întregul tipar. Când meditezi, nivelurile de cortizol scad brusc. Răspunsul de luptă sau fugi al organismului se înmoaie, în timp ce sistemul de odihnă și digestie se activează. Ritmul cardiac încetinește, tensiunea arterială scade, respirația se adâncește, iar corpul intră într-o stare profundă de relaxare care susține vindecarea și repararea. Dar beneficiile meditației merg mult dincolo de calmul temporar. Ea remodelează literalmente creierul prin neuroplasticitate. Scanările cerebrale ale meditatorilor pe termen lung, inclusiv ale călugărilor budiști, arată diferențe structurale remarcabile. Cortexul prefrontal, care guvernează concentrarea, luarea deciziilor și controlul emoțional, devine mai gros și mai activ. Amigdala, responsabilă de frică și anxietate, se micșorează. Hipocampul, vital pentru învățare și memorie, se mărește. Un studiu celebru a examinat creierul lui Mathieu Ricard, un călugăr budist francez cu peste 40 de ani de practică. Când cercetătorii i-au scanat creierul în timpul meditației, au descoperit cea mai mare activitate a undelor gamma înregistrată vreodată. Undele gamma sunt legate de introspecție, creativitate și conștientizare sporită. Creierul său funcționa la un nivel pe care majoritatea oamenilor nu-l experimentează niciodată. Chiar și călugării în vârstă, de 80 și 90 de ani, prezintă un declin cognitiv minim. În timp ce majoritatea oamenilor pierd materie cenușie odată cu vârsta, meditatorii pe termen lung o mențin și chiar o cresc. Alzheimerul și demența sunt aproape absente printre meditatorii pe tot parcursul vieții, nu din cauza geneticii, ci a disciplinei zilnice. Filosofia budistă are un concept numit igienă mentală. Așa cum îți speri corpul zilnic pentru a îndepărta murdăria, trebuie să-ți cureți mintea zilnic pentru a îndepărta reziduurile emoționale și mentale. Îngrijorarea, furia și frica sunt ca poluarea în conștiința ta. Meditația este ritualul de curățare. Fără ea, acea poluare interioară se acumulează, creând boli psihologice și fizice. Călugării nu au văzut niciodată mintea și corpul ca fiind separate. Fiecare gând produce un răspuns chimic în tine. Gândurile anxioase eliberează cortizol. Gândurile furioase declanșează inflamații. Gândurile pașnice și pline de compasiune produc oxitocină, serotonină și alți hormoni vindecători. Starea ta interioară îți influențează constant sănătatea fizică. Diferite forme de meditație servesc unor scopuri unice pe parcursul zilei. Meditația de dimineață creează o stare de alertă calmă și claritate mentală. Practica de la amiază resetează concentrarea și eliberează stresul acumulat. Meditația de seară procesează emoțiile zilei și pregătește corpul pentru o odihnă profundă. Călugării practică, de asemenea, meditația prin mers, mâncat și lucru, transformând activitatea zilnică în mindfulness. Așadar, cum înced o practică de meditație care îți poate transforma sănătatea? Gândește-te la ea ca la învățarea oricărei abilități. Nu te-ai aștepta să stăpânești un instrument instantaneu. În mod similar, mintea ta nu se va liniști complet în prima zi, și asta este normal. Începe cu doar 5 până la 10 minute zilnic. Alege un moment constant, ideal dimineața, când mintea ta este cea mai calmă. Alege un spațiu liniștit unde să nu fii deranjat. Nu ai nevoie de o pernă sau de un altar, ci doar de un scaun sau de un loc unde să poți sta confortabil, dar alert. Stai drept cu coloana vertebrală relaxată, ca și cum o coardă ți-ar ridica ușor creștetul capului. Odihnește-ți mâinile în poală sau în genunchi. Închide ochii sau ține-i ușor deschiși. Începe prin a-ți observa respirația, nu o controla, ci doar observă. Simte aerul rece intrând în nări, pieptul expandându-se, căldura pe măsură ce expiri. Respirația devine ancora ta, locul la care te întorci de fiecare dată când mintea rătăcește. Și va rătăci. Te vei gândi la treburi casnice, mese sau conversații. În momentul în care observi, întoarce-te ușor la respirație. Aceasta este esența meditației, întoarcerea cu răbdare și compasiune. Fiecare întoarcere întărește conștientizarea, recabălându-ți treptat creierul. Toată lumea se confruntă cu obstacole comune. Disconfortul fizic este unul dintre acestea. Pot apărea furnicături în picioare sau dureri de spate. Acestea trec pe măsură ce corpul se adaptează.
Folosește perne sau așează-te pe un scaun, dacă este nevoie. Un alt obstacol este neliniștea. Gândurile tale aleargă, mintea ta se opune liniștii. Acesta este un semn al creșterii conștientizării. Observă fără a judeca. Somnolența este, de asemenea, frecventă, mai ales dacă ești supraobosit. Încearcă să meditezi după o mișcare ușoară sau spală-te pe față cu apă rece. Ultimul obstacol este nerăbdarea. Poate că îți dorești rezultate instantane, dar transformarea necesită timp. Fiecare sesiune plantează semințe care cresc în ritmul lor propriu. Legătura meditației cu prevenirea bolilor este profundă. Prin reducerea stresului cronic și a inflamației, acesta vizează cauzele profunde ale majorității bolilor. Persoanele care practică meditația în mod regulat prezintă rate mai mici de boli de inimă, cancer, tulburări autoimune și durere cronică. Aceștia se recuperează mai repede după boli și leiuni, iar sistemul lor imunitar răspunde mai puternic la infecții și vaccinuri. Un studiu pe termen lung care a urmărit persoanele care practică meditația timp de peste 19 ani a constatat o reducere cu 48% a mortalității generale, aproape jumătate din riscul de deces. Un altul a constatat aceeași scădere procentuală a riscului de infarct miocardic și accident vascular cerebral. Acestea nu sunt beneficii minore, sunt schimbarea vieții. Pe măsură ce practica ta se aprofundează, poți explora tehnici precum meditația prin scanarea corpului, care eliberează tensiunea prin conștientizarea întregului corp, meditația iubirii și bunătății, care încurajează compasiunea și reduce inflamația, și meditația cu mantre, care folosește repetiția sunetelor pentru a calma mintea și a stabiliza emoțiile. Frumusețea meditației constă în simplitatea ei. Nu necesită unelte, sală de sport sau cheltuieli, doar dorința ta de a fi liniștit. Această disciplină veche de 2500 de ani, păstrată de generații de călugări, rămâne una dintre cele mai puternice practici de sănătate descoperite vreodată. Poate prelungi viața, poate preveni bolile și poate menține atât mintea, cât și corpul rezistente mult peste 100 de ani. Știința confirmă acum ceea ce călugării au știut întotdeauna: pacea este medicament. Tot ce este necesar este să te așezi, să închizi ochii și să respiri. Obiceiul 3. Nutriția pe bază de plante, mâncând ca Buddha. Există o veche zicală în mănăstirile budiste: corpul tău este templul tău, iar mâncarea este ofranda ta. De peste 2 milenii, călugării au trăit după adevărul că mâncarea nu doar alimentează corpul, devine acesta. Fiecare celulă, organ și picătură de sânge este construită din ceea ce consumi. Dietele simple, bazate pe plante, ale călugărilor au produs unii dintre cei mai sănătoși și mai longevivi oameni de pe pământ. În sala de mese a unei mănăstiri nu veți vedea carne, gustări procesate, deserturi zaharoase sau rafturi cu lactate. În schimb, boluri cu orez, legume de sezon, fasole, alimente fermentate, ciuperci medicinale, alge marine și ceaiuri din plante umplu masa. Pare modest, dar această mâncare susține o sănătate extraordinară. Această abordare provine din principiul ahimsa, non-violență. Nu este vorba doar de compasiune pentru animale, ci de înțelegerea faptului că răul sub orice formă perturbă armonia interioară. Consumul de animale care au suferit transferă acea energie consumatorului, conform credinței budiste. Indiferent dacă cineva acceptă acest lucru spiritual sau nu, știința este de acord că dietele bazate pe plante protejează corpul. Ziua unui călugăr începe de vreme cu terci de orez, legume, murături, supă miso și ceai, energie constantă fără căderi de zahăr. Masa lor principală înainte de prânz include orez, preparate din legume, tofu sau tempeh, alge marine și fructe. După aceea, mulți călugări nu mănâncă decât apă sau ceai de plante până a doua zi dimineață. Această fereastră lungă de post, ceea ce știința numește acum alimentație cu restricții de timp, declanșează autofagia, procesul de curățare celulară al organismului. Celulele și proteinele deteriorate sunt reciclate, prevenind cancerul, neurodegenerarea și îmbătrânirea prematură. Călugării practică acest lucru în mod natural de secole. Studiile confirmă că îmbunătățește sensibilitatea la insulină, reduce inflamația, îmbunătățește funcția creierului și prelungește durata de viață. Călugării care mănâncă o masă zilnic își mențin fără efort greutatea sănătoasă, claritatea și energia. Dar momentul este doar o parte, mâncarea în sine contează cel mai mult.
Dieta lor este profund antiinflamatoare. În timp ce carnea și lactatele promovează inflamația, plantele conțin antioxidanți și fitonutrienți care o reduc. Cercetările arată că vegetarienii au markeri inflamatori mult mai mici, cum ar fi CRP și IL-6, în comparație cu cei care consumă carne. Aportul de fibre este un alt pilon. Călugării consumă 50-100 de grame zilnic, comparativ cu media modernă de doar 15. Acest lucru hrănește microbiomul intestinal, fundamentul imunității, metabolismului și chiar al stării de spirit. Alimentele fermentate precum miso, kimchi și natto întăresc acest ecosistem, stimulând digestia, imunitatea și stabilitatea emoțională. Anumite alimente au un statut special. Ciupercile precum shiitake și coama leului sporesc imunitatea și pot reduce riscul de cancer cu aproape 45%. Algele marine furnizează minerale esențiale precum iod, magneiu și calciu. Produsele din soia fermentată, spre deosebire de soia procesată, sunt proteine complete care protejează împotriva cancerului și a bolilor de inimă. Ceaiurile din plante fac parte din medicina lor. EGCG-ul din ceaiul verde combate îmbătrânirea și bolile. Ghimbirul ajută digestia. Turmericul combate inflamația. Crizantema răcorește organismul și susține sănătatea ficatului. Acestea nu sunt simple băuturi, sunt doze zilnice de prevenție. În medicina budistă, alimentele au calități energetice, încălzire, răcorire, uscare, umiditate, iar călugării mănâncă sezonier pentru a rămâne echilibrați. Studiile moderne susțin această înțelepciune, cercetări la scară largă, cum ar fi studiul China și studiile adventiste de sănătate, arată că populațiile bazate pe plante trăiesc vieți mai lungi și mai sănătoase, cu rate dramatic mai mici de boli de inimă, cancer și diabet. Mâncatul pentru călugări este, de asemenea, un act spiritual. Înainte de mese, își exprimă recunoștința pentru tot ceea ce a contribuit la hrana lor. Mănâncă încet, în tăcere, conștienți de fiecare îmbucătură. Această atenție sporește digestia și satisfacția, prevenind în același timp supraalimentarea. Când mănânci conștient, activezi răspunsul natural de relaxare al corpului, îmbunătățind absorpția nutrienților și sănătatea intestinală. Călugării evită gustările, mâncatul emoțional sau mâncatul târziu. Se opresc când sunt sătui, oferindu-i sistemului digestiv timp să se odihnească, o practică crucială pentru longevitate. Corpul nu se poate repara singur în timp ce digeră constant. Pentru viața modernă, nu trebuie să adopți călugăria pentru a obține aceste beneficii. Începe pur și simplu, umpleți jumătate din farfurie cu legume colorate. Înlocuiți o masă pe săptămână cu una pe bază de plante. Adăugați alimente fermentate precum varza murată sau supa miso. Beți ceaiuri din plante în loc de băuturi zaharoase. Încercați o perioadă de post de 14-16 ore între cină și micul dejun. Mănâncați cel puțin o masă în fiecare zi, fără ecrane sau distrageri. Mestecați încet. Cumpărați produse proaspete, de sezon, și gătiți preparate simple pe bază de plante, cereale, leguminoase și legume în nenumărate combinații. Dieta călugărului nu este restrictivă, este eliberatoare. Vă eliberează de boli cronice și pofte nesfârșite. Este o hrană care vă menține corpul vibrant și fără boli timp de un secol sau mai mult. Nu aveți nevoie de o mănăstire pentru a trăi așa, ci doar de decizia de a mânca cu atenție, recunoștință și respect pentru viață. Obiceiul 4. Meditația mersului. Mișcarea ca medicament. În curțile mănăstirilor zen, călugării merg încet, pas cu pas, fiecare mișcare deliberată și conștientă. Aceasta este Kinhin, meditația mersului. Nu este vorba despre exerciții fizice sau numărarea pașilor, este vorba despre prezență. Fiecare pas devine o rugăciune, o respirație, o amintire că viața însăși este calea.